Salut! Salut, Daniel! Ce faci? Salut! Uite, am fugit de la muncă Așa. Am ieșit și eu repede acum dintr-o ședință și mă bucur că reușim să ne vedem. Nu o să te țin foarte mult, o să fie un interviu super scurt. Probabil că Mhm. ai văzut cam despre ce este vorba. Le-am văzut pe celelalte. Ăsta e cam cel mai cu emoții. Eu nu o să fie chiar așa cu emoții. Nu, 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 da. Uh, Emoții, îți dai seama. da? Da, da, păi, na, cum să nu ai emoții ori de câte ori vorbești cu oameni faini, oameni mereu mereu Uh, știi? da, nu prea am așa. Am o chestie asta cu vorbitul. Câteodată mi ies bine, câteodată nu mi iese niciun cuvânt. Adică, habar n-am, nu știu. Atunci când te chinui, știi, să formulezi ceva, Da, atunci păi da, dar te chinui știind că vei fi văzut de alții. La un moment dat. hai, bă, să fie ușor, o să fie foarte. Da. Uite, programul de mentorat s-a terminat și după cum am observat în timpul programului de mentorat, cel puțin la tine au fost niște evoluții foarte interesante acolo și mă bucur foarte mult că anumite elemente care sunt foarte, foarte importante în fotografia de wildlife, precum cum să încadrăm compoziție, fundazul și mai departe. Mi-a plăcut foarte mult că s-a văzut că s-au sedimentat niște elemente acolo în genul tău de fotografia și asta pe mine m-a bucurat foarte mult pentru că știu că este acel mic bulgăraș de zăpadă pe care doar ce l-am format și îi dăm puțin aparină și Mhm. el se formează. Și vreau să te felicit pentru că ai făcut parcurs și ai terminat cursul cu bine. Aștept în continuare să revii cu fotografii noi în temele respective și să discutăm pe tema. Da. Sunt curios la tine cum ai aflat de cursul ăsta de fotografie și ce, ce te-a inspirat, Uh, ce te-a făcut să intri, să înscrii. Băi, exact să spun foarte precis, așa nu mai știu, doar că sunt pe Facebook pe niște grupuri de-astea cu tot felul de fotografii, chestii de genul ăsta. La un moment dat au început să-mi apară niște mesaje, știi cum sunt alea pe Facebook, genul nu ți ies fotografii clare, uite ce ar trebui să faci. Și era acolo o chestie cu subscribe, după care mi-au apărut niște mail-uri, niște lecții de alea, 7 lecții parcă au fost, sau Mhm. chestii de asta, în fine. Le-am citit, zic, bă, uite ce interesant și era cumva așa și amuzant făcut așa și ce îmi place mie așa, adică să nu fie totul foarte monoton. Da. Și uh, în mare parte, în multe situații mă regăseam sau mi-aduceam aminte că am trăit sau am pățit niște lucruri și atunci zic, bă, probabil că trebuie să trec niște etape și mă gândesc că un curs de genul ăsta m-ar ajuta să trec mai ușor prin niște să fac niște greșeli sau să știi cum să abordezi, să nu mai le greșești din prima, efectiv să le și eviți. Mhm. Și să știi de ce să eviți anumite lucruri sau de ce să Da. faci. Da. Și atunci am zis, hai să bag o fisă. A fost o pizza bună sau? Da. Da, pe mine m-a ajutat cursul. Ce Uh, aura ai avut practic în cursul ăsta? Care au fost acele ahauri, acele lucruri care au zis, bă, da. Am înțeles asta cu fotografierea la nivelul solului. Mi-a plăcut foarte tare. Uh, Eu din când în când mă mai uit prin pozele mai vechi, mai ales că mi-am pus în minte să le sortez pe toate. Am făcut eu așa o selecție destul de riguroasă și am văzut că unele poze băteau așa, adică am nimerit la unele poze unghiuri și zic, uite bă, că atunci nu mi-am dat seama, dar după aceea, după ce mi s-a explicat, mi-am dat seama de ce și cumva am și înțeles de ce se formează și efectul ăla de ceață în față și în spatele subiectului.
Pentru că tu fiind la nivelul solului, se comprimă foarte mult restul, ce e foarte aproape de tine și până la subiect și evident nu pot să iasă clare. Na, în fine, nu intru acum în detalii. Că... Așa. Și da, asta mi-a plăcut foarte mult, de exemplu. Știi? Au fost multe, mă rog, mai multe chestiuni, nu vin neapărat pe loc în cap acum, doar mă apuc să caut pe aici rapid o chestie așa. Au mai fost chestii ce mi-am notat vis-a-vis de lumină, cu lumina de seară, lumina de dimineață, aia cu orele, inițial, da, mă gândeam că un interval orar chiar după ora 9 încolo e ok, dar după aia am înțeles că am până în ora 8 când, sau poate și mai devreme, ca să ai lumina ok, să nu îți formezi umbre prea dure sau știi, să nu strici nuanțele, să zicem. Da, lumina este fundamental de importantă. Și da, umbrele, de exemplu, cauzate de lumina din miezul zilei, mă deranjau și înainte, dar nu așa de tare cum mă deranjează acum. Adică, de exemplu, poza aia cu alea două broaște, da, se vedeau umbrele acolo, dar nu puteam să nu o fac. Adică aia probabil că aș putut evita niște chestii dacă aveam un blitz, să zicem. Și trimiteam o lumină un pic, deci un blitz cu difuzor, poate m-ar fi ajutat un pic să... acolo cu o oră mai devreme. Păi n-aveam cum, că știi cum e pe munte, e greu când pleci. Nu, trebuia cu vreo 5-6 ore, că am fost în amiaza mare, adică... Uite, tu, acum că s-a terminat programul de mentorat, ce rezultate consideri că ai obținut de pe urma cursului? Care sunt rezultatele concrete? Păi, într-adevăr, am reușit să obțin niște imagini mai clare. Unde am de lucrat încă sunt la păsările în zbor, de exemplu. Ce mă deranjează sunt fundalurile tip cer, la păsările în zbor. Adică alea parcă sunt cam, nu știu ce să zic așa, cam de prin anii 80. Așa, când dacă veneai cu o poză din aia, erai șmecher. Dar acum... Ideea este că fotografiatul păsărilor în zbor e o chestie dificilă, deci la început, și nu e o chestie imposibilă. Ce contează enorm de mult aici este cât de des practici, pentru că, cum spuneam și la început, este vorba de dezvoltarea unor abilități, precum urmăritul lor și abilitatea ta de a pune corect punctul de focus pe pasărea în timp ce zboară și corect. E vorba doar de niște abilități de aletate de a urmări pasărea. Dacă tu reușești să o urmărești în cadru, în timp ce ea zboară, o să se simplifice foarte mult. Și nu o să mai pară atât de greu. O să fie chiar distractivă. O să fie ca un joc. Uite, am fost zilele astea la fotografia Prigori, a fost ca un joc, știi? Pentru că alea zburau în toate direcții, în toate părți. Ce că mă jucam jocurile cu avioanele. Da, la Prigori încă n-am reușit să ajung. E greu. Așa. Așa, hai să mai vedem. Legat de partea asta cu rezultatele, ce consideri că ai reușit să am prins curaj să măresc ISO. O chestie foarte importantă pentru mine. Bine, sigur că m-a ajutat și aparatul foto aici, pentru că s-a nimerit să am un aparat nou, de generație nouă. Dar chiar și așa, pentru mine un ISO peste 1000 era cam, nu știu, deja când mă duceam peste 1000 mi se părea exagerat. Acum am curaj, mă duc la 5.000, la 6.000, am avut și cu 10.000 poze, după care am intrat cu denoise pe ele și asta este. La denoise am mai lucrat un pic în sensul să nu îi dau 100%, am mai lăsat un pic mai jos, cam sugestia softului, el e de pe la 75%, eu am pus 80%. Că, na. Pentru că atunci când te duci cu 100%, parcă le face cam plastifiate, așa, nu știu. E bine și...
Da, dar eu am zis să mă duc cu maxim, să scoată maxim posibil. După aia am înțeles și alte lucruri, în fine. Deci asta iarăși e o chestie care pentru mine e importantă. Înainte foloseam cu ISO mic și mă antrenam să țin cât mai bine camera în mână, pe lumină scăzută, asta este, zic, bă, eu, așa. Dar, da, trebuie să mărești ISO neapărat, nu ai ce să faci, mai ales seara sau, Da. na, Bine, asta e acum viața. și cu ISO, cum spuneam și atunci, trebuie să avem tot timpul grijă să nu ducem chiar așa la ceruri, pentru că dacă fotografiez un subiect care se află într-o lumină slabă, gen umbră sau nu este iluminat deloc, chiar și un ISO de 1000 o să facă ravagii pe acolo, știi? Da. Ce subiect urmărești. Mhm. Păi, un ISO de 1000 deja poate fi problematic pe detalii. Dacă ai o pasăre mică și vrei să-i vezi ochii și ea nu e foarte mare în cadru, dai un crop din ăla, îți creează probleme. Deci să înțeleg că partea asta cu setările pe cameră, cum se folosesc anumite setări, s-a mai luminat situația în zonă. M-am mai luminat, eu am încă... Ce se întâmplă? Cursul ăsta cumva pe de altă, deci partea negativă, sau dacă o putem numi negativă, că poți să iei partea pozitivă, mi-a creat și mai multe întrebări. Pentru că mi-am dat seama că aparatul foto este mult mai complex decât pare. Adică combinația de setări ce se pot face îți generează mult mai multe stiluri de lucru sau combinații de situații, nu știu cum să spun. Cum e, de exemplu, asta cu butonul back button ăsta, care s-a nimerit că l-am setat eu dinaintea cursului, că m-am tot uitat eu pe YouTube la tot felul de din astea și acolo am găsit un tutorial. Dar, de exemplu, asta cu back button ar fi fost o chestie revoluționară în situația în care se nimerea în timpul cursului. Oricum, despre asta. Poftim? Oricum și se discută și despre back button în curs. Da, pe asta zic. Și da, pe mine mă ajută foarte mult asta cu back button, îl folosesc cam în majoritatea cazurilor și când fac portret, când fotografiez pe cineva, nu știu, un portret, îl fotografiez pe film, tot cu back button fac pozele pentru că mi ia ochiul. Da. Știi? Și nu mă mai chinui eu să pun punctul de focalizare manual. E bine că ți-a stărit mai multe întrebări, pentru că... Păi da, deci vreau să privesc partea bună a lucrurilor. Da, adică... Și mie, în momentul când studiez despre exemplu, acum studiez un manual despre cum se folosește sistemul de autofocus la Z9. Și cu cât citesc mai mult acolo, cu atât îmi dau seama că nu știu nimic și am mai multe întrebări. Și întrebările pe care le generează textul respectiv mă ajută să mă documentez mai bine și să înțeleg mai bine cum funcționează sistemul ăla, știi? Probabil că și la tine ar trebui să se aplice cam la fel, știi? Pentru că îți generează alte întrebări, te duce la un alt nivel de curiozitate. Exact. Ce primești în curs și într-un fel e fain, știi? Pentru că te ține în priză, să spunem, știi? Da, pe asta e chestia, că dacă stai de ele să le studiezi, să le aprofundezi, devii cumva și mai critic cu ce scoți și da, ți se nasc noi întrebări, adică de ce e aia, de ce nu e așa și nu știu ce. Cum ți-a părut partea asta de feedback și de în grup cu parte de webinare? Pentru mine a fost foarte ok, cuprinzătoare sau la obiect, nu știu, și provocatoare într-un fel, în sensul că încearcă să fac nu știu ce, nu știu cum, cumva te simți obligat, bă, trebuie să fac ceva, să dau tema aia la timp și ai un stres din ăsta
Știi, ca un deadline de ăsta, știi? Și de-aia eu eram tot timpul stresat că, bă, nu reușesc să fac pozele la timp, să fac ceva și ieșeam în ultima zi și atunci trăgeam tare și asta e. Practic, rolul, exact ăsta e rolul lor, să te scoată. Adică eu, ca trainer, trebuie să mă asigur că cursanții mei chiar trec un pic prin materia aia și fiind constrâns să fac o temă, sunt constrâns să folosească Da. ca să facă pozele, cerințele din temă fiind niște noțiuni care se discută în cadrul cursului. Altfel, cred că ar fi trebuit să-ți facă un bine, chiar dacă a fost interesant. Nu. Deci eu le văd bune. Deci dacă nu ar fi fost asta cu deadline-ul, probabil că nu le-aș fi făcut. Adică foarte probabil, nu 100%. Și atunci zic că e bună asta. Adică, bă, trebuie să existe niște, nu știu, limitări, uite, trebuie până atunci data aia. Și atunci faci pe dracu în 10, nu știu, am ieșit și pe ploaie și pe orice, dar numai să reușesc să le fac pe urmă. Sigur că le-am făcut mai mult sau mai puțin bune, nu știu acum cât am făcut atunci. Ce se poate face? Da, se pot îmbunătăți. Asta, vine cu mult exercițiu ca să... Da, super. Și mai am o singură întrebare, dacă ar fi să recomanzi unui prieten cursul ăsta, ce îi spune ca să înscrie în el? Care tot așa, cochetează cu fotografia de wildlife și... Ce aș spune să-l conving să facă cursul? Sau aș încerca să-i creez o imagine de atmosferă destinsă, dar serioasă atunci când trebuie. Adică pe punctele importante discuția devine serioasă, iar atunci când ne putem destinde, suntem glumeți, suntem nu știu ce, nu suntem într-un cadru rigid din asta de, nu știu, de facultate, unde trebuie să stai acolo în bancă și nu știu ce. Exact. Și faptul că se poate discuta cumva liber și nu ești judecat, bă, uite ce poză nașpa a scos cu tare sau chestii de astea, știi? Ci tot timpul se caută, uite, ai reușit să faci chestia aia, mai poți încerca și nu știu ce. Adică îndemnul la progres. Știi? Cam asta cred eu că e ce contează. Că dacă vii asupra unui om numai cu critică, unii poate să vor ambiționa să facă, dar cred că majoritatea se descurajează dacă în continuu sunt criticați. Da. Și atunci, nu știu... Asta crezi că l-ar convinge pe un prieten? Eu așa aș prezenta lucrurile. Adică în felul ăsta aș spune, bă, uite, eu am nimerit un curs din ăsta online în care lucrurile au descurs cam în felul ăsta. Știi? Cam așa văd eu chestia, nu știu, așa mi se pare. Ok, bine atunci. Bine. Am și spor. Bine, salut, mersi frumos. Seară faină, cu mare drag. Salut. Ciao. Pa.